această seară să ne închinăm lui Dumnezeu prin această cântare minunată care spune: Harul e darul nemeritat, pe veci El cu Tatăl ne-a împăcat. Amin. Harul ce curge din Golgota m-a mântuit, m-a fericit. Aici Iisus a fost morții dat, păcatul meu El a ispășit. Harul, harul, harul e darul nemeritat. Harul, harul, pe veci cu Dumnezeu m-a împăcat. Am fost robit de al meu păcat, ce m-a păsat, m-a chinuit, dar la Iisus eu am alergat. El mi-a dat pacea, m-a izbăvit. Harul, harul, harul e darul nemeritat. Harul, harul, pe veci cu Dumnezeu m-a împăcat. Harul, harul, harul e darul nemeritat. Harul, harul, pe veci cu Dumnezeu m-a împăcat. Tu, dragul meu, astăzi ești chemat la acest har primit în dar. Pleacă-ți genunchii și inima, întinde mâna că e al tău. Harul, harul, harul e darul nemeritat. Harul, harul, pe veci cu Dumnezeu m-a împăcat. Harul, harul, harul e darul nemeritat. Harul, harul, pe veci cu Dumnezeu m-a împăcat. Pe veci cu Dumnezeu m-a împăcat. Amin. Amin. Slăvit să fie Dumnezeu, pentru că avem parte de o seară de har. Apostolul Pavel îi scrie lui Tit și îi spune în capitolul 2, versetul 11 și 12, căci harul lui Dumnezeu, care aduce mântuire pentru toți oamenii, a fost arătat și ne învață să o rupem cu păgânătatea și cu poftele lumești și să trăim în veacul de acum cu cumpătare, dreptate și evlavie, așteptând fericita noastră nădejde și arătarea slavei marelui nostru Dumnezeu și Mântuitor, Iisus Hristos. Amin. Să ne închinăm lui Dumnezeu în rugăciune. Părinte Ceresc, îți mulțumim pentru harul care ne-l dăruiești prin Domnul Iisus Hristos. Să avem păcatele iertate, să avem intrare la Tatăl Ceresc. Îți mulțumim, Doamne, pentru harul de a ne întâlni în seara aceasta și de a asculta vestea bună a Evangheliei.
Doamne, îți mulțumesc frumos pentru toți cei care sunt prezenți în seara aceasta, în locul acesta. Mă rog să-i binecuvintezi. Îți mulțumim frumos pentru cei care au venit să asculte și te rugăm să le dai o inimă bună și binecuvântată. Mă rog să binecuvintezi pe cei care au venit în mijlocul nostru ca să slujească prin cântare. Te rog să binecuvintezi familia Mois. Te rog frumos, Doamne, să-i însoțești, să le dai har, să dai liniște, să le dai bucurie în cântare. De asemenea, mă rog ca Tu să-ți binecuvintezi și slujitorul cuvântului Tău. Te rog frumos să-l binecuvintezi pe fratele Daniel Suciu. Îți mulțumesc că a ajuns cu bine. Te rog să-i binecuvintezi casa și mă rog să binecuvintezi slujirea și în seara aceasta. Te rog frumos, Doamne, lucrează după voia Ta în mijlocul nostru în seara aceasta și lasă să se vadă lucrarea Ta și slava Ta să fie doar a Ta. Amin. Amin. Haideți să dăm slavă lui Dumnezeu printr-o cântare împreună și cântarea aceasta este 176. Dragostea Lui m-a ridicat. 176. Amin și slăvit să fie Dumnezeu.
Ne bucurăm în seara aceasta, iubiți frați, surori, în Domnul, iubiți curticeni, toți cei care v-ați alăturat nouă în seara aceasta ca să căutăm împreună pe Domnul, fiți bineveniți și binecuvântați de Tatăl Ceresc, care sunt sigur că este prezent în locul acesta și lucrează în inimile noastre după voia sa. Amin. Doresc să vă salut cu bucurie la prima seară dintr-o serie de duminici speciale pe care le-am numit O primăvară pentru sufletul tău. Unii spuneau într-o vreme că iarna este vara sufletului. O vreme în care, fiind mai puțin de muncă, poate ne gândim mai mult la ceea ce muncește tot timpul, chiar și când nu ne dăm seama, la sufletul nostru. Și de multe ori este chiar muncit. Dar ne rugăm ca Dumnezeu să folosească aceste 2 luni, februarie și martie, în care în fiecare duminică seara vrem să avem un mesaj special pentru sufletul nostru. Vrem să avem un timp special pentru sufletele noastre care au nevoie de Dumnezeu, au nevoie de pace cu Dumnezeu. Fără de asta suntem, dragii mei, pierduți. Și nu folosesc cuvântul ușor, pentru că dacă nu-L ai pe Dumnezeu în suflet, indiferent ce avem în lumea aceasta, avem prea puțin. Domnul Iisus Hristos, Mântuitorul, când era pe pământ, spunea: și ce-ar da un om în schimb pentru sufletul său? Dacă ai avea toată lumea, ce ai putea să dai în schimb pentru sufletul tău? Nimic. Dar în aceste serii învățăm că Dumnezeu, așa cum am cântat, care este dragoste, El este Cel care se apleacă spre noi, ne întinde o mână întinsă spre sufletele noastre. Și dacă ești în seara aceasta împreună cu noi, te felicit pentru că ai răspuns invitației. Vă felicit pe toți și fie ca mâna întinsă a lui Dumnezeu spre sufletele noastre să nu fie lăsată întinsă, ci să găsească o mână caldă și din partea noastră care să o punem în mâna Lui și să ne bucurăm în părtășie cu Dumnezeu. Împreună cu noi în seara aceasta ne bucurăm să salutăm în slujire frați scumpi care au venit să facă bucurie bisericii și Domnului. Ne bucurăm să salutăm în mijlocul nostru familia Mois, o familie tânără, plină de energie, care s-au pus la dispoziția lui Dumnezeu în slujirea cântării. Bine ați venit și Dumnezeu să vă binecuvinteze. Nu-i greu să-i rețineți. Cred că și eu am avut același principiu care l-am avut și eu la căsătorie. Când m-am căsătorit am zis: cel puțin o condiție vreau să fie. Dacă pe mine mă cheamă Sorin, pe ea trebuie să o cheme Sorina. Și ați văzut că am rezolvat problema. Cred că și Andrei a zis la fel, pentru că se pare că a găsit o Andreea. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Sunteți o familie binecuvântată de Dumnezeu și Dumnezeu să vă folosească în această slujire. Și în seara aceasta știu că și ei aleargă mult, Dumnezeu să-i ocrotească și să-i păzească. Dar cred că veți simți și noastră că au o inimă pentru cântare și pentru Domnul. Și de asta mă bucur că îi avem cu noi și mă rog ca Dumnezeu să-i folosească. Mă bucur de asemenea să salut un coleg de slujire și un prieten drag, pe fratele Daniel Suciu, păstor al bisericii din Tinăud. Bine ai venit la Curtici și fratele Daniel este împreună cu soția Cristina. Nu s-a potrivit, dar probabil că a găsit alte calități bune și a zis că și dacă nu este Daniela, merge să fie și Cristina. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Bine ai venit, frate Daniel. Suntem aici înaintea lui Dumnezeu. Haideți să primim ceea ce Domnul a pregătit pentru noi. Ne închinăm printr-un grupaj de 3 cântări împreună cu familia Mois. Vă salutăm și vă binecuvântăm în numele Domnului Iisus Hristos, cu har, pace și multă binecuvântare de la El. De asemenea, și pentru noi este o deosebită bucurie să fim în mijlocul dumneavoastră pentru prima dată și spunem ca Dumnezeu să vă binecuvinteze și să ne binecuvinteze cu prezența sa în mijlocul nostru, atât în cântare cât și în mod special în cuvânt. Amin. Dumnezeu să ne vorbească astăzi. Noi vom cânta și cântări mai vechi și cântări mai noi, dar vrem ca toate să fie spre slava numelui Său și spre zidirea noastră a tuturora. De aceea vă invităm să vă deschideți inimile și să meditați cu atenție la mesajul cântărilor, ca Dumnezeu să ne cerceteze pe toți așa cum știe El să o facă mai bine. Am pregătit și versurile să poată fi afișate și împreună să-L putem lăuda pe El.
Vom începe cu o cântare cunoscută care spune: Dumnezeul puternic, ce-i cu tine pe munte, e cu tine și în vale. Slavă lui Dumnezeu! Dumnezeul puternic, ce-i cu tine pe munte, zi de zi te întărește și nu vei cădea. E cu tine și-n vale, îți alungă durerea. Cel ce a creat ziua e Dumnezeu și noaptea. Mâna lui cea tare, ce te-a ținut sus pe munte, tot ea te va ține și-n văile adânci. Dumnezeul ce-ți spune bucurie în suflet, tot El îți va șterge lacrimi atunci când plângi. Vorbim de credință când suntem sus pe stâncă. Pare ușor când necazuri n-avem, însă vin clipe grele cu încercări și ispite. Atunci Domnul vede cât te încrezi tu în El. Mâna Lui cea tare, mâna Lui cea tare, ce te-a ținut sus pe munte, tot ea te va ține și-n văile adânci. Dumnezeul ce-ți spune bucurie în suflet, tot El îți va șterge lacrimi atunci când plângi. Mâna Lui cea tare, ce te-a ținut sus pe munte, tot ea te va ține și-n văile adânci. Dumnezeul ce spune bucurie în suflet, tot El îți va șterge lacrimi atunci când plângi. Tot El îți va șterge lacrimi atunci când plângi. Amin. Glorie lui Dumnezeu, pentru că El merită toată cinstea, toată slava și toată gloria în veci de veci. Amin. În continuare vom cânta din nou o cântare cunoscută care spune: cântarea mea e numai despre Isus.
Cântarea mea e numai despre Isus, cerescul Fiu al Tatălui slăvit. El a venit păcatul să mi-l șteargă, când la calvar pe cruce a murit. Cântarea mea e numai despre Isus, ce locul meu pedeapsă a purtat. Și-n versul ei cântarea mea va spune, ce fericiri și bogății mi-a dat. Cămașa lui stropită în sfântul sânge, crucea și spinii și păcatul greu, mormântul gol, speranța revederii. Despre aceasta voi cânta mereu. Cântarea mea e numai despre Isus, ce locul meu pedeapsă a purtat. Și-n versul ei cântarea mea va spune, ce fericiri și bogății mi-a dat. Cântarea mea va fi doar despre Isus, chiar peste ani, odată în veșnicii, cu imnul sfânt al miilor de îngeri. Cântarea mea atunci se va uni. Cântarea mea e numai despre Isus, ce locul meu pedeapsă a purtat. Și-n versul ei cântarea mea va spune, ce fericiri și bogății mi-a dat. Cântarea mea e numai despre Isus, ce locul meu pedeapsă a purtat. Și-n versul ei cântarea mea va spune, ce fericiri și bogății mi-a dat. Ce fericiri și bogății mi-a dat. Amin. La începutul acestui an ne-am propus să ne apropiem mai mult de Dumnezeu. Și probabil că fiecare dintre dumneavoastră v-ați propus lucrul acesta. Ne rugăm ca Dumnezeu să vă ajute pe toți la lucrul acesta, să ne apropiem cu toții mai mult de Dumnezeu. Și cântarea aceasta spune, eu de tine am nevoie, și cred că avem nevoie de Dumnezeu mai mult decât oricând altcândva. Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți și haideți împreună să cântăm această cântare.
Doamne, vin în genunchez, Ție îți mărturisesc, fără Tine aș cădea, doar Tu ești odihna mea. Eu de Tine am nevoie, am nevoie mare. Tu ești neprihănirea mea și-a mea apărare. Acolo unde a fost păcat, e har mai mult nemăsurat. Hristos în mine, asta e, prin harul Lui sfințenie. Eu de Tine am nevoie, am nevoie mare. Tu ești neprihănirea mea și-a mea apărare. Să mă ajuți cântări să înalți, când ispite-n cale vin. Eu mă las, Iisus, pe al Tău braț, ești speranță și alin. Te iubesc, Iisuse, știu că ești al meu. Te iubesc, Iisuse, știu că ești al meu. A lumii plăcere n-o mai doresc eu, mai mult ca în Tine eu n-am să găsesc. De te-am iubit cândva, acum te iubesc. Eu de Tine am nevoie, am nevoie mare. Tu ești neprihănirea mea și-a mea apărare. O, Tu ești neprihănirea mea și-a mea apărare. Amin. Slăvit să fie Domnul! Avem nevoie de Dumnezeu. Nu știu dacă sunteți de acord cu această afirmație și dacă credeți din toată inima că toți avem nevoie de Dumnezeu. Eu cred că am nevoie de Dumnezeu. Cred că am nevoie de îndurarea lui Dumnezeu. Mă uit la faptele mele, la viața mea și recunosc că numai cu ajutorul Lui, numai prin harul Său pot să stau cu capul sus și să mă uit cu încredere spre Dumnezeu. Slăvit să fie El. Și cred că fiecare dintre noi, dacă ne examinăm bine, ne dăm seama că numai împreună cu El putem să trăim. De fapt, în seara aceasta, aș vrea ca fiecare dintre noi să înțelegem încă un lucru, că Dumnezeu mai are ceva de spus. Știți, oamenii în general cred că Dumnezeu a avut ceva de spus cândva, pentru niște oameni undeva în antichitate. Oare mai are de Dumnezeu ceva de spus și astăzi? Te-ar surprinde să-ți spun că Dumnezeu mai are să spună și ție ceva personal? Te-ar surprinde să spun că Dumnezeu mai are să vorbească și mie și ție chiar în seara asta? Să știi că așa este. Dumnezeul nostru este un Dumnezeu personal, un Dumnezeu care ne-a creat, un Dumnezeu care ne iubește, un Dumnezeu care prin Scriptură și prin cuvântul Său vrea să vorbească sufletelor noastre. Așa că mă rog ca
Dumnezeu vorbindu-ți sufletului tău și sufletului meu să facă primăvară în ele. Amin. Ne bucurăm și de o cântare a fraților și surorilor din cor, după care am să invit din nou familia Mois să dea slavă lui Dumnezeu și să ne conducă prin două cântări. Dorim să cântăm o cântare de mulțumire. Și este bine și este frumos să mulțumim lui Dumnezeu pentru tot ce ne dă, pentru binecuvântările Lui, pentru sănătate, pentru împliniri, chiar și pentru încercări. Dar credem că cel mai minunat lucru este să-i mulțumim pentru jertfa sa de pe cruce.
a murit pentru noi, ca păcatele noastre să poată fi iertate. Slăvit să-i fie numele pentru dragostea Lui cea mare, care și-a arătat-o pe cruce, murind pentru noi. Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți. Cum să îți mulțumesc, o Doamne mare, pentru tot ce în mine Tu ai lucrat. Mi-ai dat har nemăsurat, în mine ai pus acest dar minunat, să cânt, să Te lauzi slăvind numele Tău. Cu toată inima mea mă închin doar Ție. Iisuse, numai Tu meriți să fii înălțat. Îți mulțumesc pentru Golgota, pentru jertfa măreață și dragostea Ta, pentru harul de a mă numi copilul Tău. Inima mea veșnic va cânta jertfa Ta sfântă și dragostea Ta. Tu mi-ai schimbat întristarea în bucuria de a cânta. Laudele mele vor înălța spre Iisus și jertfa din Golgota. Doar cu Tine, o Doamne, vreau să trăiesc și în orice zi mulțumesc. Inima mea veșnic va cânta jertfa Ta sfântă și dragostea Ta. Tu mi-ai schimbat întristarea în bucuria de a cânta. Laudele mele vor înălța pe Iisus și jertfa din Golgota. Doar cu Tine, o Doamne, vreau să trăiesc și în orice zi mulțumesc. Am fost încercat, ai stat lângă mine. La mine s-a greu, niciodată nu m-ai lăsat. Și multe necazuri în viață devin, cu Tine trec peste orice suspin. Cu Tine totul în viață e mai ușor. Inima mea veșnic va cânta jertfa Ta sfântă și dragostea Ta. Tu mi-ai schimbat întristarea în bucuria de a cânta. Laudele mele vor înălța pe Iisus și jertfa din Golgota. Doar cu Tine, o Doamne, vreau să trăiesc și în orice zi mulțumesc. Mea veșnic va cânta jertfa Ta sfântă și dragostea Ta. Tu mi-ai schimbat întristarea în bucuria de a cânta. Laudele mele vor înălța pe Iisus și jertfa din Golgota. Doar cu Tine, o Doamne, vreau să trăiesc și în orice zi mulțumesc. Mulțumim, Doamne Iisuse! Spuneam la început că vom cânta și cântări mai vechi și vreau să ne ținem de cuvânt și vom cânta o cântare veche care spune: vreau lângă Dumnezeu să fiu mereu, oricât de greu ar fi necazul meu. Așa să ne ajute Dumnezeu să stăm mereu aproape de El, în orice vreme. Amin. Vreau lângă Dumnezeu
de greu necazul meu, oricât voi suferi, cântarea mea va fi. Vreau lângă Dumnezeu să fiu mereu, pe îndepărtate căi de-aș înnopta și-o viață căpătâi, dacă aș avea tot fericit aș fi și-n vis aș clăsui. Vreau lângă Dumnezeu să fiu mereu. De sunt împovărat cu slăbiciuni și mult am de luptat în rugăciuni. Mai mult mă oțelesc în harul lui ceresc. Vreau lângă Dumnezeu să fiu mereu, când calea-mi voi sfârși aici pe pământ și-n veșnicii voi fi cu Domnul Sfânt. Voi fi prea fericit cu al meu Iisus iubit. Vreau lângă Dumnezeu să fiu mereu. Aproape vreau să fiu de Domnul meu cel viu. Vreau lângă Dumnezeu să fiu mereu. Amin. Slăvit să fie Domnul pentru o atmosferă frumoasă și încântare și o atmosferă în care cred că Dumnezeu poate să vorbească sufletelor noastre. Slavă Domnului!
câteva anunțuri pe care vreau să le fac pentru biserică și pentru noi toți. Așa cum vă spuneam, este prima seară din o serie din 7 seri pe parcursul lunii februarie și martie, la care vă invităm să fiți împreună cu noi. Așa că și duminica viitoare, de la ora 17, vă invităm la o nouă seară de părtășie în cântare și cuvânt în locul acesta. Ne dăjduim prin Harul lui Dumnezeu să fie împreună cu noi grupul El Shaddai din Arad și fratele păstor Dan Botica de la Oradea. Ne rugăm pentru binecuvântare, pentru har, pentru protecție și pentru o seară binecuvântată în prezența lui Dumnezeu. Până atunci însă, în această săptămână sunt și alte activități. Corul, de exemplu, în seara aceasta rămâne la repetiții. Reîncep repetițiile, așa că coriștii rămân în urmă la repetiții. Miercuri seara vă invităm de la ora 18 la un timp special de rugăciune, iar vineri seara de la ora 19 la un timp de părtășie și studiu biblic împreună cu toată adunarea. Familia Mois este împreună cu noi și vrea să rămână cu noi, așa că cei care vreți să rămână cu dumneavoastră și în casele dumneavoastră puteți să achiziționați un CD, așa că la final puteți să îi căutați aici în față și să vă achiziționați un CD. Dumnezeu să le binecuvinteze lucrarea și să îi binecuvinteze și să le poarte de grijă în toate cele de trebuință. Acum, dragii mei, aș vrea să vă invit să ne închinăm lui Dumnezeu și cu dărnicia noastră. Pentru cei care sunteți, poate pentru prima dată cu noi, să știți că nu trebuie neapărat să faceți o donație. Noi ne închinăm de fiecare dată când ne adunăm împreună cu dărnicia noastră, punem din bunurile noastre la dispoziția lucrării lui Dumnezeu, în tot ceea ce înseamnă lucrare, curent, angajați și așa mai departe, dăruim pentru lucrarea Domnului. Dacă aveți plăcerea să faceți lucrul acesta, sunteți bineveniți, dar nimeni nu este obligat. În timpul acesta, haideți să ne ridicăm și să cântăm din cântarea 162. Cântarea 162. Amin, slăvit să fie Domnul. O dragoste ca a lui Dumnezeu, cine are? Astăzi spune lumea că e ziua îndrăgostiților.
Acum eu ce să zic? Dacă sunteți îndrăgostiți bine, să știți că se poate să fii și îndrăgostit rău. Dacă sunteți îndrăgostiți bine, să vă binecuvinteze Dumnezeu. Și mă rog ca Dumnezeu să binecuvinteze toți familiștii, Dumnezeu să binecuvinteze cu multă dragoste familiile și Dumnezeu să binecuvinteze și pe cei care se roagă pentru familie, care încă poate n-au familie întemeiată. Și mă rog ca Dumnezeu să binecuvinteze și pe cei singuri. Și ei trebuie iubiți. Văduvi, văduve, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Și vreau să vă spun că sunteți iubiți. Că Dumnezeu nu vă uită. Chiar dacă oamenii uită uneori. N-ar trebui. Dar Dumnezeu nu uită niciodată și dragostea Lui este necondiționată. Și tuturor dați-mi voie să vă spun că sunteți iubiți de Dumnezeu cum nu știe nimeni să iubească. Așa că bucurați-vă astăzi că Dumnezeu ne iubește pe toți. Amin. Cântarea pe care am cântat-o spunea: El în cer ne va deschide poarta de mărgăritar. Nimeni nu poate să ofere ce a oferit dragostea lui Dumnezeu. A oferit ce a avut mai scump pentru ca noi, cei păcătoși, să putem să intrăm pe porțile de mărgăritar în cetatea eternă, în cerul lui Dumnezeu. Slăvit să fie El. Să ne bucurăm de această dragoste măreață. Corul ne va conduce în închinare printr-o cântare. Apoi invit din nou familia Moi să ne conducă în două cântări spre slava lui Dumnezeu și în timpul acesta ne vom pregăti inimile noastre să ascultăm și cuvântul lui Dumnezeu predicat. Și Dumnezeu să ne dea har în ascultare. Amin.
Dorim ca prin versurile acestei cântări să vă invităm la o pocăință autentică, să trăim o pocăință autentică. Și Dumnezeu să ne ajute pe toți la aceasta, să trăim o viață sfântă și curată și orice zi pe care o avem în dar de la Dumnezeu pe acest pământ, să o trăim cu Isus și pentru Isus. Umblând prin misiune, am fost cazați odată la o familie care avea un băiețel și mama lui ne-a povestit că l-a întrebat ce vrei să te faci când vei fi mare. Și el a zis, vreau să fiu doctor de inimă. Și a zis, de ce tocmai doctor de inimă? Păi vreau să-i operez pe oameni la inimă și dacă văd că nu l-au pe Iisus acolo, să-l iau eu să-l pun la fiecare. Dumnezeu să binecuvinteze toți copilașii, putem să învățăm câteodată chiar și de la ei. Bineînțeles că noi nu putem să facem lucrul acesta, doar Dumnezeu este Cel care poate să facă acest lucru minunat. Și, în schimb, noi putem să fim sare și lumină și chipul lui Iisus Hristos să se vadă în noi. Mă rog ca Dumnezeu să ne ajute pe fiecare să trăim ca niște adevărați copii ai Săi pe acest pământ. Amin. O viață sfântă și curată, o haină fără pată, o, Doamne, este tot ce îmi doresc. Să fiu pe placul Tău mereu și să rămân în harul Tău, orice zi cu Tine s-o trăiesc. Mai mult, o Doamne, eu doresc Ție să slujesc și în orice zi să fiu pe placul Tău. Mai mult, o Doamne, eu aș vrea în prezența Ta să îmi sfințesc viața, Domnul meu. Mai mult, o Doamne, eu doresc Ție să slujesc și în orice zi să fiu pe placul Tău. Mai mult, o Doamne, eu aș vrea în prezența Ta să îmi sfințesc viața, Domnul meu. Mai mult aș vrea să fiu ca Tine, să fac doar ce e bine și zilnic să împlinesc al Tău cuvânt. Plăcerea în mine să-ți găsești și zi de zi să mă însoțești pe calea care duce în cerul sfânt. Mai mult, o Doamne, eu doresc Ție să slujesc și în orice zi să fiu pe placul Tău. Mai mult, o Doamne, eu aș vrea în prezența Ta să îmi sfințesc viața, Domnul meu. Mai mult, o Doamne, eu doresc Ție să slujesc și în orice zi să fiu pe placul Tău. Mai mult, o Doamne, eu aș vrea în prezența Ta să îmi sfințesc viața, Domnul meu. Mai mult, o Doamne, eu doresc Ție să slujesc și în orice zi să fiu pe placul Tău. Mai mult, o Doamne, eu aș vrea în prezența Ta să îmi sfințesc viața, Domnul meu.
Dumnezeu să vă binecuvinteze. Soțul meu, când trebuie să cânt o cântare aici solo, întotdeauna îmi spune să spui și tu ceva, pentru că pe tine te cunosc poate frații mai de demult. Doar că eu nu prea vorbesc la biserică, mai mult acasă, cum s-ar zice, și nu știu ce să spun. Mă bucur că Dumnezeu e prezent aici și într-o atmosferă așa de caldă și de primitoare cu care ne-ați primit, putem să-L lăudăm pe El împreună. Și cântarea pe care aș vrea să o cânt e o cântare pe care eu o îndrăgesc foarte tare. Și spune: dă-ne nouă astăzi pâinea vieții. Și mă rog ca Dumnezeu să vorbească fiecărui suflet în parte în seara asta. Și de ce nu foarte mult să se întoarcă la Dumnezeu. Amin. Într-o lume în care toate sunt așa de schimbătoare, cuvântul tău rămâne neschimbat. Ca o stâncă neclintită între valurile mării, e cuvântul sfânt pe care ni l-ai dat. Dă-ne nouă astăzi pâinea vieții, hrana sfântă de la tine o primim, să ne învețe, să mustre, să îndrepte, să dea înțelepciune în neprihănire. Lui Israel în vechime i-ai purtat mereu de grijă, mană sfântă tu i-ai dat din cer. Azi îți cerem să ai milă de foamea sufletelor noastre, un cuvânt din partea ta vrem să avem. Dă-ne nouă astăzi pâinea vieții, hrana sfântă de la tine o primim, să ne învețe, să mustre, să îndrepte, să dea înțelepciune în neprihănire. Cuvântul tău e armătura pe care o purtăm în luptă și cu el suntem mereu biruitori. Prin cuvânt suntem destoinici pentru orice faptă bună pe care, Doamne, dinainte ai pregătit. Dă-ne nouă astăzi pâinea vieții, hrana sfântă de la tine o primim, să ne învețe, să mustre, să îndrepte, să dea înțelepciune în neprihănire. Căci nu vom trăi doar cu pâine, ci cu orice cuvânt de la tine. De la tine, Doamne, nu vom trăi doar cu pâine, ci cu orice cuvânt de la tine. De la tine, Doamne, nu vom trăi doar cu pâine, ci cu orice cuvânt
rugăciune în neprihănire. Amin. După ce Dumnezeu ne-a binecuvântat cu cântări așa de deosebite prin familia Mois, haideți să ne apropiem de cuvântul Lui, care se găsește în Efeseni, capitolul 2. Efeseni, capitolul 2, vom citi primele 10 versete în această seară. Așa vorbește Domnul. Voi erați morți în greșelile și în păcatele voastre, în care trăiați odinioară, după mersul lumii acesteia, după Domnul puterii văzduhului, a Duhului care lucrează acum în fiii neascultării. Între ei eram și noi toți odinioară, când trăiam în poftele firii noastre pământești și ale gândurilor noastre și eram din fire copiii mâniei ca și ceilalți. Dar Dumnezeu, care este bogat în îndurare, pentru dragostea cea mare cu care ne-a iubit, măcar că eram morți în greșelile noastre, ne-a adus la viață împreună cu Hristos. Prin har sunteți mântuiți. El ne-a înviat împreună și ne-a pus să ședem împreună în locurile cerești, în Hristos Iisus, ca să arate în veacurile viitoare nemărginita bogăție a harului Său în bunătatea Lui față de noi, în Hristos Iisus. Haideți ca versetele 8 și 9 să le citim cu toții. Căci prin har ați fost mântuiți, prin credință, și aceasta nu vine de la voi, ci este darul lui Dumnezeu, nu prin fapte, ca să nu se laude nimeni. Căci noi suntem lucrarea Lui și am fost zidiți în Hristos Iisus pentru faptele bune pe care le-a pregătit Dumnezeu mai dinainte ca să umblăm în ele. Amin. Haideți să ne rugăm. Doamne, Tatăl nostru care locuiești în ceruri, e singurul care poate să deschidă ochii minții noastre ca să pricepem adevăruri care sunt eterne. Ești singurul care prin puterea Duhului poate să pătrundă în cele mai tainice locuri ale ființei umane. E singurul care poate să schimbe viața și veșnicia. Ne rugăm să binecuvintezi, Doamne, șederea noastră la oaltă. Ne rugăm să-ți zidești poporul Tău în momentele următoare și să cercetezi pe cei care nu sunt în poporul Tău. Mulțumim că ne asculți și mulțumim că harul Tău ne este îndeajuns. Amin. Amin. Vă invit să ocupați locurile. Dragii mei, cu toată bucuria suntem la părtășie cu dumneavoastră și vă aduc salutări din partea Bisericii Baptiste Harul din Tinăud. Cei care n-ați auzit de Tinăud, nu este nicio pagubă, este în județul Bihor, așadar suntem vecini de județ. Eu sunt sibian, soția mea este hunedoreancă, slujim la Tinăud în județul Bihor și în seara aceasta ne bucurăm cu curticenii. Domnul să-i binecuvinteze pe toți, indiferent de locul din care s-ar afla. Mulțumesc fratului Sorin pentru invitație. L-am cunoscut în urmă cu mai mulți ani când biserica dumneavoastră a găzduit o conferință națională a cultului nostru și am rămas plăcut surprins să văd un păstor care este încins și slujește la mese, chiar dacă este o slujbă mai a diaconilor, dar a fost o imagine frumoasă văzându-l pe fratele păstor alături de membrii bisericii slujind delegați din cultul baptist din toată țara. Iar apoi l-am cunoscut mai bine pe fratele Sorin în urmă cu, cred că, 2 ani de zile sau 3 ani de zile, la un curs la care ne-am înscris amândoi, pentru că mai de mult băieții erau învățați cum să mânuiască sabia în lupte. Astăzi noi încercăm să învățăm cum să mânuim mai bine sabia cuvântului. Și cineva spunea, în momentul în care tu vei fi mulțumit de predicarea ta, toți ceilalți nu vor mai fi mulțumiți. Așa că probabil o nemulțumire personală și o dorință de mai mult, ne-am întâlnit la un asemenea curs. Dar dincolo de metode care pot să ajute la a-ți rândui și a-ți pune în ordine mintea și gândurile, ceea ce este cel mai important este ca Duhul lui Dumnezeu să lucreze.
dacă este cea mai strălucită metodă, dacă este cea mai iscusită voce, dacă sunt cele mai alese cuvinte, nu vor folosi cu nimic ca și impact pentru eternitate dacă nu lucrează Duhul lui Dumnezeu la inimile oamenilor. De aceea m-am bucurat tare mult când am auzit de duminica trecută, în care v-ați strâns și ați avut o duminică a rugăciunii și a postului și mă rog ca Dumnezeu să binecuvinteze eforturile dumneavoastră și să adauge pe mulți la mântuire în localitatea aceasta. Una dintre cele mai neplăcute situații este când îți dai seama că ai fost indus în eroare. Și am citit despre un caz real al unei doamne pensionare din Belgia, o doamnă de 67 de ani, care era destul de certată cu tehnologia. Dar la un moment dat o cunoștință a ei de la distanță i-a spus: vreau să vin să stau câteva zile la tine. Așa că doamna respectivă și-a setat GPS-ul la mașină ca să poată să meargă la o distanță de aproximativ 60 de kilometri la o gară unde să o întâmpine pe cunoștința ei. Doar că a greșit în mai multe rânduri și când a setat traseul și a mers ore în șir până când, în cele din urmă, a mers cu mașina aproximativ 2 zile și a parcurs 1450 de kilometri. A străbătut granițele a 5 țări. A ajuns până în Croația. Nu și-a pus problema cum se face că indicatoarele deja sunt într-o altă limbă. Până când și-a dat seama că e o diferență între 60 de km și 1450 de km, oricât ai merge pe autostrăzi vestice, așa că s-a oprit să întrebe un echipaj de poliție și și-a dat seama că într-adevăr era într-o altă țară mult mai departe. E o situație tare neplăcută să fii indus în eroare, chiar și de GPS-ul tău. Dar oare n-ar fi o situație dramatică să fii indus în eroare de o persoană sau chiar de o față bisericească, să ți se spune să mergi într-o direcție și să constați în veșnicie, când istoria vieții tale este ireversibilă și să-ți dai seama că nu mai este drum înapoi, ci că vei fi despărțit pentru eternitate de Dumnezeu. Aș vrea în această seară, dragii mei, să ne uităm la câteva amăgiri care sunt atât de frecvente în orice cultură, în orice societate, în orice perioadă a timpului și a istoriei, prin care cel rău caută să ne amăgească, oprindu-ne în a fi oameni mântuiți. De aceea, întrebarea pe care o pun în această seară este: vom fi oameni amăgiți sau vom fi oameni mântuiți? Dacă ești un copil al Dumnezeu, vei vedea că aceste adevăruri sunt adevăruri elementare și de bază, dar cred că sunt de folos în a ne ajuta pe noi înșine să vestim mai eficient și corect Evanghelia altora. Iar dacă nu am intrat în categoria celor mântuiți, să nu uităm că asta înseamnă că suntem în categoria celor amăgiți. O primă amăgire pe care o putem combate cu textul pe care l-am citit din Efeseni, capitolul 2, sună în felul următor: omul este într-o stare bună. Este una dintre amăgirile fundamentale pe care cel rău le lansează pe toate căile. Ești într-o stare bună. Și în momentul în care te vezi într-o stare nobilă și de lăudat, nu mai vezi nevoia ta de Dumnezeu, nu-i așa? Însă dacă ne uităm în primele versete din textul pe care l-am citit, observăm aici dimpotrivă că omul nu este într-o stare bună. Omul este într-o stare dramatică. De pildă, dacă ne uităm în versetul 1, spune textul nostru: voi erați, cum erați? Morți în greșelile și în păcatele voastre. Dragii mei, starea omului nu este o stare bună, pentru că omul este într-o stare a morții. Interesant este că cuvântul Lui Dumnezeu nu spune: ești într-un soi de maladie sau de boală spirituală. Ai probleme pe aici și colo și ai nevoie de unele schimbări. Nu, dragii mei, când Scriptura descrie starea omului fără de Dumnezeu, o descrie ca o stare a unui om care este mort. Și asta ne arată dramatismul
situației în care se găsește omul. De aceea când mă uit și aud filozofiile contemporane care spun urmărește-ți visurile, atingeți potențialul maxim, și aud aceste cuvinte ale Apostolului Pavel, mă întreb, oare un om mort poate să câștige ceva la Jocurile Olimpice? Dar societatea noastră ne impulsionează să ne căutăm propriul scop și rost în viață. Dragii mei, nu se poate găsi rostul în viață până nu acceptăm că noi suntem morți, despărțiți de Dumnezeu pentru vecii vecilor. Și dacă nu acceptăm starea aceasta, nu este punct de pornire mai departe. Apoi, înțelegem că starea omului nu doar că este una a morții, dar este și una a neascultării. Și versetul 2 spune, în care trăiați odinioară după mersul lumii acesteia, după Domnul puterii văzduhului, a Duhului care lucrează acum în fiii neascultării. Acum, oricât ai avea o imagine bună despre tine însuți, când citești aceste cuvinte, fiii neascultării, îți dai seama că starea ta nu este una prea bună. Și dacă este să mă compar cu cineva, de regulă mi-aleg un etalon sau un termen de comparație care să mă scoată superior, nu inferior. Am cunoscut odată pe cineva care încerca să facă evangelizare, dar făcea evangelizare pornind de la cele 10 porunci. Și am fost foarte curios, cum adică? Și a spus, îl iau pe om și îl trec prin cele 10 porunci, pentru că dacă întreb oamenii pe stradă, toți spun, nu sunt chiar așa de rău. În momentul în care îl treci în mod coerent și clar prin niște lucruri punctuale, el singur, spunea omul acesta, ajunge la sfârșit să spună, nu sunt chiar așa bun pe cât am crezut. Pentru că în momentul în care te compari cu standardul de perfecțiune al lui Dumnezeu, îți dai seama că ești în categoria fiilor neascultării. Și mai este o descriere. Starea omului nu doar că este una a morții și a neascultării, este și, de asemenea, o stare a mâniei. Spune aici în versetul 3, ultima parte, eram din fire sau din natură copii ai mâniei ca și ceilalți. Acum, asta nu înseamnă că suntem oameni irascibili, deși este adevărat și în dreptul nostru, avem probleme de mânie. Oricât ar face oamenii cursuri de management a mâniei, este acolo natura noastră decăzută. Dar Apostolul Pavel, când scrie aceste cuvinte, sensul lor este următorul. Eram copii destinați mâniei. Eram rânduiți pentru mânie. Când Dumnezeu s-a uitat la umanitatea căzută și-a dat seama în sfințenia Lui că ceea ce noi merităm este declanșarea mâniei sale împotriva noastră. De aceea, dragii mei, când ne uităm la aceste descrieri pe care le are Apostolul Pavel și le pune în dreptul umanității, mai putem să spunem că omul este bun, într-o stare bună? Am citit despre un fenomen care se întâmplă în Pakistan cu o categorie de copii care au fost etichetați ca fiind copii fakir. Și am citit investigația unui jurnalist care s-a dus în Pakistan pe străzile Pakistanului și a făcut 2 scurte reportaje despre 2 copii, o fată și un băiat. Și el spunea despre acești copii fakir, despre o fată Sonia, care are doar 4 anișori, dar deja a trebuit să suporte mai multă durere decât alți oameni într-o viață întreagă. Când tatăl ei îi contorsionează trupușorul la încălzirea de dinaintea reprezentației, pe fața copilei se observă suferință, spunea acest jurnalist. Apoi plânge în tăcere în timp ce același părinte o așează pe cioburi și se pune cu picioarele pe pieptul ei. Zeci de spectatori adunați pe strada din orașul Lahore, unde are loc spectacolul între ghilimele, aplaudă frenetic. Nu se gândesc deloc la suferințele micuței. Și jurnalistul continuă și spune, câteva străzi mai încolo, aceeași imagine. Aici, artistul între ghilimele are 9 ani și îl cheamă Mohammad. Deja nu se mai observă când îl doare. Unchiul său îl așează pe cioburi, pe piept îi pune o bucată de lemn plină cu cuie și se urcă pe el. După reprezentație, bărbatul adună bani de la spectatori, echivalentul la circa $3. Și este o tradiție în Pakistan ca acești copii să fie puși pe străzi și sub ochii oamenilor însetați să vadă sânge și suferință, rudenile profită ca să strângă aproximativ $3 pe zi. Din statisticile oficiale, în Pakistan sunt
aproximativ 7 milioane de copii care sunt puși să muncească într-un mod abuziv de copiii lor. Dintre acești 7 milioane, 3.000 sunt copii fakir. Copii care se pare că nu depășesc decât în rare cazuri, depășesc vârsta de 30 de ani, în urma acestor reprezentații numeroase în stradă. De ce? Pentru un pumn de bani. Dragii mei, este un exemplu care ne arată sluțenia naturii umane în tot ceea ce înseamnă omul decăzut. Dacă așa poate să facă o inimă de tată sau de mamă cu propria odraslă, doar ca să aibă câțiva bani în plus. Omul, dragii mei, nu este într-o stare bună. Dar poate cineva va spune, dar nu spune Scriptura că omul a fost creat bun? Da, spune Dumnezeu și Cartea de Geneza ne spune că Dumnezeu se uită la tot ceea ce a creat și se uită în dreptul omului pe care îl creează și spune, este foarte bun, este foarte bun. Dar câteva pagini mai încolo, dacă dăm în Geneza, în capitolul 6, acolo ni se spune, Dumnezeu a văzut din ceruri că răutatea omului era mare pe pământ, căci întocmirile din inima lui erau îndreptate în fiecare zi numai spre rău. Dragii mei, între Geneza 1 și 2 și Geneza 6 este Geneza 3, căderea în păcat. Omul a fost creat bun, dar omul s-a stricat incredibil înaintea feței lui Dumnezeu. În fiecare dimineață, fiecare dintre noi se trezește cu o pornire naturală înspre păcat. Altcineva va spune, oare omul nu cumva este rău din cauza că îl strică mediul? Și gândul acesta a fost popularizat în special de gânditorul francez Jean-Jacques Rousseau, care a spus că omul este bun de la natură, doar că societatea este aceea care îl corupe. Chiar așa, dragii mei? Ceea ce a pierdut din vedere acest gânditor francez a fost faptul că ai oameni care se izolează în comunități ascetice, oameni care se izolează și care totuși păcătuiesc. De ce? Pentru că, dragii mei, soluția nu este izolarea. Soluția este transformarea naturii noastre lăuntrice. Soluția nu este mănăstirea. Soluția este mântuirea. Putem să schimbăm mediul, dar va rămâne o natură stricată și pervertită în noi. Aceasta este prima amăgire fundamentală pe care cel rău ne lansează, că omul este bun. Și până nu îți dai seama că este o amăgire, nu poți să cauți pe Dumnezeu. Dar aș merge mai departe la o a doua amăgire frecventă pe care o popularizează cel rău. Și o amăgire care sună în felul următor. Dumnezeu este indiferent. Dumnezeu este pur și simplu indiferent, este pasiv la ceea ce se întâmplă cu soarta omenirii. Oare așa să fie? Dacă ne uităm în versetele pe care le-am citit, vom observa o abundență de verbe care în orice text îți dă senzația de dinamism, de acțiune. Ceea ce ne arată că Dumnezeul nostru, dragii mei, nu poate fi descris ca și Dumnezeul pe care îl batjocorea Ilie în Vechiul Testament pe Baal, care spunea închinătorilor lui Baal, strigați mai tare, poate este în călătorie, poate este plecat, poate doarme, poate este ocupat, să vă audă cumva. Nu, dragii mei, ci Dumnezeu este un Dumnezeu al dragostei. Și ne arată textul nostru că datorită dragostei Lui, noi avem viață prin Hristos. Dumnezeu și-a pus în acțiune dragostea sa. Și datorită dragostei Lui avem viață în Hristos. De aceea spune versetul 4 și este pur și simplu turnură aici, este punctul de turnură. Dar Dumnezeu, care este bogat în îndurare, pentru dragostea cea mare cu care ne-a iubit, măcar că eram morți în greșelile noastre, ne-a dus la viață împreună cu Hristos. Dragii mei, când Dumnezeu se apropie în dragostea Lui de om, nu-l cosmetizează, nu-l aranjează, ci Dumnezeu vine să schimbe lucrurile din temelie. Pentru că este în acțiune dragostea Lui care ne aduce la viață. De asemenea, înțelegem că tot datorită dragostei Lui avem și locuința în Hristos. Spune aici, ne-a înviat împreună și ne-a pus să ședem împreună în locurile cerești.
Unde? La ce adresă? În Hristos Iisus. Și este așa de frumos că apostolul începe această epistolă adresându-se în 1:1 celor care sunt în Efes și în Hristos Iisus. Ce lucru binecuvântat să ai nu doar un domiciliu pământesc, oricât ar fi de comod și confortabil, dar să ai locuința în Hristos, care este mai presus de orice nume, de orice autoritate din veacul acesta și din veacul viitor. Vai de cel ce are doar o locuință în Efes. Vai de cel ce are un număr de casă doar în Curtici și nu are locuința în Hristos. Datorită dragostei sale, Dumnezeu ne așează în Hristos, Domnul nostru. În urmă cu vreo 7-8 ani de zile, pe când eram deja în tatonare cu biserica din Tinăud, eram într-o practică de vară, a venit un coleg de-al meu, bihorean, auzind că sunt în zonă, și a spus, hai să mergem până la Piatra Craiului, să stăm un pic de vorbă, bem un suc, povestim, să vedem ce s-a mai întâmplat cu fiecare. Așa că ne-am dus. Era o zi călduroasă de vară. În timp ce eram în acel local, a început o ploaie torențială la Piatra Craiului. După ce ne-am terminat discuțiile și am zis să mergem înspre partea aceasta, înspre Oradea, am început să coborâm Piatra Craiului și după câțiva zeci de metri am văzut la un moment dat niște frâne foarte pronunțate pe asfalt care șerpuiau și la un moment dat am văzut pe dreapta un sector destul de lat, de parapet lipsă. Și am văzut o mână de oameni care erau adunați în zona aceea unde parapetul era lipsă. Împreună cu colegul meu am oprit mașina, ne-am dat jos și ne-am dus să vedem ce se întâmplă. Când am ajuns pe marginea drumului, ne-am uitat în acea prăpastie de peste 10 metri care se căsca sub ochii noștri și am văzut acolo urmele unei mașini care se rostogolise în cădere. Am văzut lucruri împrăștiate peste tot și am văzut un Matiz care era răsturnat cu plafonul în jos și cu roțile în sus. Am văzut o familie tânără care ajunsese în prăpastie. Soțul era cu capul plin de sânge, soția abia își revenea în urma impactului, fetița lor era și ea prinsă acolo. Cu greu au reușit să iasă din mașină și au început să-și caute lucrurile prin apropierea locului în care era mașina lor răsturnată. Împreună cu colegul meu, repede am dat busna, am început să coborâm și am încercat cât de cât să-i ajutăm să-și recupereze lucrurile și să îi ajutăm să vină în partea de sus a drumului. Dar stând acolo și încercând să-i ajutăm să-și recupereze lucrurile, am privit în sus și am văzut acea mână de oameni pe care i-am întâlnit și la venire și la sosire. Stăteau și se uitau la tragedia unor oameni amărâți, care erau jos în prăpastie și care încercau să-și adune puterile și lucrurile personale. Și m-a izbit această pasivitate, să asiști la tragedia cuiva și să fie pentru tine doar o curiozitate pe care să o poți să o povestești altora. Dragii mei, unii se uită la Dumnezeul nostru și spun, noi suntem în drama noastră a umanității, suntem în prăpastie. Și Dumnezeu stă curios deasupra, la suprafață, și se uită cu compătimire și cu compasiune. Cum încercăm noi să ne adunăm puterile și lucrurile și să ne croim drum spre a ieși din acea dramă. O, dragii mei, Dumnezeu nu este așa. Scriptura spune și cuvântul s-a făcut trup și a locuit printre noi. Dumnezeul nostru, dragii mei, nu este un Dumnezeu pasiv. Nu stă și se uită la drama noastră și să spună, acum descurcați-vă, voi ați stricat ulcioarele, voi să le reparați. Ci Dumnezeu în dragostea Lui a coborât prin Fiul Său ca să ne scoată din această dramă și să ne aducă în locurile cerești. Dar poate cineva va spune, dacă spui că Dumnezeu nu este indiferent, de ce nu aduce schimbare? De ce nu intervine în dreptul meu să aducă schimbare? Pentru că mă chinui de atâta timp cu această situație. Și poate că uneori îți vine să spui, ca și Hristos pe cruce, Dumnezeul meu,
pentru ce m-ai părăsit. Dar știți, dragii mei, că atunci când Hristos spune aceste lucruri, se întâmplă ceva extraordinar? Apostolul Pavel spune în 2 Corinteni, când Hristos era pe cruce și striga, Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit? Pavel spune, Dumnezeu era în Hristos, împăcând lumea cu sine. Când Dumnezeu părea cel mai absent de la scena răstignirii Fiului Său, Dumnezeu făcea cea mai mare lucrare din istoria omenirii, dragii mei. De aceea când Dumnezeu pare cel mai absent în viețile noastre, Dumnezeu s-ar putea ca în spatele cortinei să facă cea mai importantă lucrare în ceea ce ne privește. Dumnezeu nu este absent, Dumnezeu nu este pasiv. Altcineva ar putea să spună și să obiecteze, dacă spui că Dumnezeu nu este pasiv, de ce nu intervine să aducă judecata? Vedem cât rău este în jurul nostru. Vedem cum păcatul se extinde și nu poți să-l oprești. De ce nu intervine Dumnezeu? De ce ia Dumnezeu pe cei mai buni oameni de pe pământ și îi lasă pe cei mai stricați oameni pe pământ? Ne aducem aminte că atunci când spune cuvântul Dumnezeu că Dumnezeu nu mai putea să vadă omenirea de stricată ce era în Geneza 6, Dumnezeu a mai lăsat 120 de ani până la construirea corabiei lui Noe. 120 de ani de îndurare. Și Petru spune, faptul că Dumnezeu nu intervine să aducă judecata acestei lumi rele nu este pasivitate, dragii mei, ci se numește altcumva îndelungă răbdare, care voiește ca niciunul să nu piară, ci toți să vină la pocăință. Dacă Dumnezeu nu m-a lovit, nu înseamnă că este pasiv, ci înseamnă că este îndelung răbdător în ceea ce mă privește. Și aș merge spre a treia obiecție și ultima. Cu adevărat, putem, dragii mei, să spunem, omul este într-o stare rea. Cu adevărat putem să spunem că Dumnezeul nostru este cât se poate de implicat. Dar în al treilea rând, mai este o amăgire pe care aș vrea să o combatem împreună. Și amăgirea aceasta spune foarte simplu, faptele sunt mântuitoare. Adică omul se uită la faptele lui și spune, cumva dacă voi face ceva, voi găsi trecere înaintea lui Dumnezeu. Și, dragii mei, această minciună este crezută chiar și de cei care cresc în biserică, pe genunchi ai oamenilor pocăiți. Crezând că dacă fac o slujire sau alta pentru Dumnezeu, Dumnezeu cumva îi va lăsa în cer. Dar Apostolul Pavel ne arată așa de clar că faptele noastre bune sunt insuficiente pentru mântuire. De aceea spune în versetul 9, nu prin fapte, ca să nu se laude nimeni. Dacă Dumnezeu ne-ar fi mântuit prin faptele noastre, noi am fi câștigat lauda. Dar când Dumnezeu lucrează prin ceea ce Hristos a făcut, nu prin ceea ce facem noi, face asta ca să declare înaintea întregului univers bogățiile harului Său, despre care vorbește și versetul 7. Și apoi mai înțelegem că faptele bune nu sunt mântuitoare pentru că ele sunt doar rezultatul mântuirii. După ce spune că nu suntem mântuiți prin fapte, spune noi suntem lucrarea Lui și am fost zidiți pentru Hristos Iisus, în Hristos Iisus, pentru faptele bune pe care le-a pregătit Dumnezeu mai dinainte ca să umblăm în ele. Dacă ar fi să folosim o analogie, credința este rădăcina și faptele bune sunt doar rodul acelui pom. De aceea când un om este nemântuit, veți observa cum se chinuie să facă ceva bun. Nu stă natura lui. Dar când ai un om care este transformat în natură, pur și simplu îi va fi natural să facă lucrări bune. Vă aduceți aminte de textul din Matei 25, când este înfățișarea înaintea lui Hristos și Hristos spune, voi veți fi pedepsiți pentru că am fost gol și nu m-ați îmbrăcat, am fost în închisoare, nu m-ați vizitat și așa mai departe. Și apoi când se adresează celor neprihăniți și le spune, am fost așa și v-ați ocupat de mine, știți care este reacția lor? Doamne, stai puțin, când s-a întâmplat asta că derulăm albumul nostru mental și nu ne aducem aminte? De ce? Pentru că faptele bune au ieșit natural. N-a fost un eveniment aparte, a fost un mod de trai. Așa au fost oamenii aceia. Și în asta se vede că faptele bune sunt rezultatul mântuirii pe care Dumnezeu o lucrează. Am citit despre oameni cu miile și cu milioanele care se scaldă în râul Gange, în India.
În fiecare zi, dragii mei, sunt 60.000 de indieni care se duc și se scaldă în acest râu. Unii iau din apa râului și duc acasă și pun pe rănile celor bolnavi din familiile lor. Se spune că atunci când mor hinduși, unii sunt lăsați pe luciul apei ca să plutească până la descompunerea cadavrului. Alții care sunt arși și care sunt incinerați, cum ar fi femeile care mor și sunt însărcinate, copiii sub 5 ani care mor și alții care sunt considerați sfinți și mor, sunt incinerați și cenușa lor este aruncată pe acest râu. Pe malurile acestui râu este cel mai mare producător de piele de la nivel mondial, care deversează zilnic tone de murdărie. Dar oamenii se duc și se scaldă într-un râu murdar, crezând că acest râu și acest gest îi va spăla de păcatele lor. Citeam despre un eveniment care a fost în 2007 și în care au fost peste 70 de milioane de oameni care au luat parte la o sărbătoare specială la râul Gange. Mă gândesc la oamenii aceștia, care va fi reacția lor în veșnicie când își vor da seama că râul acela murdar n-a putut să-i facă mai curat spiritual, ci a fost doar o amăgire. Parcă aș vrea să răspund tuturora că este un alt fluviu care spală de păcat, despre care o cântare noastră spunea: o fluviu minunat ce spală de păcat, aici sunt împăcat prin sfânt sângele lui Iisus. Dragii mei, nu există nimic pe care noi să-l putem să-l facem care să ne scape de toată vinovăția pentru faptele noastre rele. Dar este un sânge în care putem să fim spălați și curățiți. Este sângele Domnului Iisus Hristos. De aceea să nu credem minciunile celui rău. Dumnezeu vrea să nu fim oameni amăgiți, ci să fim oameni mântuiți prin cunoașterea adevărului. Amin. Nădejdea noastră este în Dumnezeu, că într-o zi vom fi cu El în cerul Său. Dumnezeu să ne ajute pe toți la aceasta, dar până atunci să rămânem credincioși și să ascultăm de cuvântul Său. Amin. Nădejdea care e în mine nu se poate sfărâma, nici valuri, nici furtuni, nici moarte nu cunosc puterea sa. Speranța care nu înșeală e ancorată în Dumnezeu. Nădejdea care e în mine este doar prin harul Său. Eu mă încred în Domnul Slavei, ce a promis prin sfânt cuvânt, că niciodată nu mă lasă priveac și singur pe pământ. El a venit să mă salveze, murind pe lemn crucificat, ca eu să pot a mă încrede neîncetat. A spus Iisus să avem credință și să trăim cuvântul Său, căci numai cei care îl urmează îl vor vedea pe Dumnezeu. Și orice munte de durere va fi mutat din viața ta, doar crezând tu vei ajunge sus în cer în slava Sa. Eu mă încred în Domnul Slavei, ce a promis prin sfânt cuvânt, că niciodată nu mă lasă pribeac și singur pe pământ. El a venit să mă salveze, murind pe lemn crucificat,
crucificat, ca eu să pot a mă încrede neîncetat. Eu mă încred în Domnul Slavei, ce a promis prin sfânt cuvânt, că niciodată nu mă lasă pribeac și singur pe pământ. El a venit să mă salveze, murind pe lemn crucificat, ca eu să pot a mă încrede neîncetat. Eu mă încred în Domnul Slavei, ce a promis prin sfânt cuvânt, că niciodată nu mă lasă pribeac și singur pe pământ. El a venit să mă salveze, murind pe lemn crucificat, ca eu să pot a mă încrede neîncetat. El a venit să mă salveze, murind pe lemn crucificat, ca eu să pot a mă încrede neîncetat. Amin. Când se vor citi numele, slavă Domnului, căci și eu acolo voi fi. Cred că cu toții cunoașteți cântarea aceasta. Dumnezeu să ne ajute pe toți ca în acea zi măreață, când ne vom întâlni față în față cu Mântuitorul nostru Iisus Hristos, să fim toți de aici împreună cu El. Amin. Când trâmbița Domnului va anunța judecata și când ziua aceea mare va sosi, și când credincioșii toți în jurul Lui s-or aduna, când în slavă Lui și eu acolo-i fi. Când se vor citi numele, când se vor citi numele, când se vor citi numele, slavă Domnului, căci eu acolo-i fi. În ziua când Sfinții Domnului din morți vor învia și în nemurire vor fi îmbrăcați, când ei se vor desfăta cu toții în lumina sa, slavă Lui și eu voi fi cu cei curați. Când se vor citi numele, când se vor citi numele, când se vor citi numele, slavă Domnului, căci eu acolo-i fi. Când a Domnului mireasă sus în cer va triumfa și în cortul lui cel sfânt va locui. Când cununi de aur sus în slavă mare vom purta, slavă Lui între cei sfinți și eu voi fi. Când se vor citi numele, când se vor citi numele, când se vor citi numele, slavă Domnului, căci eu acolo-i fi. Când se vor citi numele, când se vor citi numele, când se vor citi numele, slavă Domnului, căci eu acolo-i fi. Slavă Domnului, căci eu acolo-i fi. Slavă Domnului!
Slăvit să fie Domnul. Amin. Cred că Dumnezeu a avut un cuvânt pentru fiecare dintre noi și într-o atmosferă frumoasă de cântare, în cercetarea cuvântului Dumnezeu s-a apropiat de noi. Doresc din toată inima să plecăm de aici și să nu uităm ce am auzit. Să nu uităm că putem fi ușor înșelați, amăgiți și cel rău caută lucrul acesta. Dar în seara aceasta, măcar aceste lucruri importante pe care le-am învățat să nu le uităm și să nu ne lăsăm înșelați. Să nu uităm că omul, deși am vrea să spunem multe lucruri bune despre el, în sine, în natura sa, omul este păcătos și are nevoie de Dumnezeu. Mai apoi să nu uităm că Dumnezeu nu este indiferent. Lui Dumnezeu îi pasă de mine și îi pasă de tine. Atât de mult încât a fost gata să dea prețul cel mai mare pentru sufletul tău și pentru sufletul meu. Și mai apoi, să nu uităm. Faptele bune sunt bune, dar insuficiente pentru a avea parte de mântuire. Slăvit să fie Domnul că a plătit El prețul. Ca prin har, cum spune Apostolul Pavel, să fim mântuiți. Nu prin fapte, ca să nu se laude nimeni. În seara aceasta înțelegem că nimic din ce am putea face n-ar fi vreodată suficient ca să-L impresionăm pe Dumnezeu sau să ne câștigăm intrarea în cerul lui Dumnezeu. Dar harul lui Dumnezeu e atât de mare încât chiar cei mai păcătoși se pot bucura de slava lui Dumnezeu, de împăcarea cu Dumnezeu. Mulțumim lui Dumnezeu pentru aceasta. Și pentru că am fost provocați și prin cântare, când se vor citi numele, acolo, înaintea scaunului de judecată al lui Dumnezeu, când se vor citi numele copiilor lui Dumnezeu, numele celor ce au numele scris în cartea vieții, numele celor mântuiți, te vei afla și tu printre cei mântuiți? Sau te vei afla printre cei amăgiți? Mă rog ca toți să ne aflăm printre cei mântuiți prin jertfa Domnului Iisus Hristos. Despre asta este vorba. Ăsta este mesajul care dorim să-l păstrăm în inimile noastre. Dacă în seara aceasta Dumnezeu s-a apropiat și ți-a vorbit într-un mod special sufletului tău, nu trece indiferent, nu amâna. Înalță-ți inima spre Dumnezeu și spune: Doamne, sunt aici. Doamne, am nevoie de Tine. Doamne, curățește-mă, sfințește-mă, fă-mă copilul Tău. Și ar vrea să-ți dăm ocazia să faci lucrul acesta în rugăciune în seara aceasta, în rugăciunea de încheiere. Aș vrea însă înainte să spunem un cuvânt de mulțumire fraților care ne-au slujit cu bucurie în seara aceasta. Iubiții Domnului, Domnul să vă binecuvinteze și să vă răsplătească. Familia Mois, ne sunteți dragi, ne-ați slujit cu bucurie. Dumnezeu să vă răsplătească și să vă binecuvinteze în toate drumurile voastre. Frate Daniel, ne-am bucurat mult de felul în care Dumnezeu te-a folosit ca să împărtășești cuvântul Domnului în seara aceasta. Dumnezeu să te binecuvinteze și acasă, în biserica de la Tinăud și oriunde Dumnezeu te va chema. Dumnezeu să-și facă lucrarea deplină prin tine. Amin. Și iubiți frați, surori și invitați, ne bucurăm tare mult că am fost împreună. Vă invităm să mai veniți împreună cu noi. Haideți acum la final să ne încredințăm în brațul lui Dumnezeu, să cerem binecuvântare peste săptămâna care ne stă în față, să cerem îndurarea lui Dumnezeu peste sufletele noastre care au nevoie de o primăvară pe care Dumnezeu poate să o aducă. Așa că vă invit să ne ridicăm, să stăm cu toții în rugăciune înaintea lui Dumnezeu. Și în rugăciune cu voce tare, aș vrea să venim înaintea lui Dumnezeu și fratele Nicu Cintian să ne conducă înaintea lui Dumnezeu prin rugăciune cu voce tare. Să stăm înaintea lui Dumnezeu în rugăciune. Amin. Am putut să ne bucurăm de cântare, am putut Amin. să ne bucurăm de cuvântul Tău. Am putut să ne bucurăm închinându-ne înaintea Ta. Amin. Te rog, Doamne, să ne ajuți pe fiecare dintre noi, cei care am fost prezenți aici, să nu fim înșelați. Da, Doamne. Și, Doamne, fiecare dintre cei prezenți aici să aibă parte de mântuire. Amin, te rugăm. O mântuire prin har, o mântuire prin jertfa Domnului Iisus Hristos. O mântuire pe care nu o putem câștiga altfel decât
abandonându-ne în brațul Tău, în mâna Ta. Îți mulțumim, Doamne, că ești Cel care vei lucra în continuare în sufletele și în viețile noastre. Și aș dori, Doamne, să lucrezi transformare și asemănare cu Domnul Iisus Hristos. Aș dori să dăltuiești în noi caracterul Lui. Și aș dori, Doamne, ca oamenii să vadă în noi prezența Ta. Și să vadă, Doamne, că suntem copii ai Tăi, mântuiți prin harul Tău. Te rog, Doamne, să rămâi cu noi și peste întunericul nopții și peste zilele care stau în fața noastră. Cerem prezența și binecuvântarea Ta. Te rog, Doamne, să îi binecuvântezi pe musafirii noștri. Te rog să le dai har în slujire, să le dai ajutor și călăuzire în drumul de întoarcere spre casă. Și vrem, Doamne, ca toți împreună să fim de folos în lucrarea Ta și pentru mântuirea celor de lângă noi. Amin. Amin. Vă mulțumim încă o dată pentru frumoasa seară petrecută împreună. Vă dorim o săptămână binecuvântată și însoțirea lui Dumnezeu. Și dacă Dumnezeu va îngădui, vă așteptăm și săptămâna viitoare, duminica de la ora 17, să ne bucurăm din nou împreună. Amin. Cei care doriți să luați câte un CD, puteți să luați legătura cu familia Moise. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Amin.